În acest video, site-ul Pescar Mehedințean o să vă arate cum puteți confecționa un coșuleț de înădire tip rachetă sau un rocket feeder, folosind în acest scop o țeavă de plastic și o matriță din gips. Țeava de plastic are diametru de 32 de mm, provine de la instalațiile sanitare. Așa, din această țeavă tăiați o bucată cu lungimea de 40 sau 30 sau cât doriți dumneavoastră, 35 de mm. Așa, această parte va avea rolul de a transporta nada efectiv pe vad. O să trebuiască să-i dăm niște găuri. În acest scop eu am pregătit deja o hârtiuță pe care am marcat găurile. Voi folosi găuri de 6 mm plasate la distanțe egale de jur împrejur. Am 6 rânduri a câte 4 găuri, deci 24 de găuri de 6 mm plus niște găuri mai micuțe de 2. Într-o parte sunt 2 găuri de 2 și într-o parte sunt 3 găuri amplasate la distanțe egale, la 120 de grade. Această hârtie intră perfect peste bucățica de țeavă și găurile le marcați folosind un compas. Apăsând pe fiecare în parte o să rămână imprimeu acolo. Bucata de hârtie nu o aruncați, o scoateți și poate fi refolosită, dar în cazul că vreți să faceți mai multe coșulețe. Așa, eu am și făcut operația de găurire și asta am obținut. Deci am introdus o bucată de hârtie pe interior ca să vedeți mai bine. Se văd găurile de 6 clar, se văd și găurile de 2 mm. Pe partea unde sunt 3 găuri, acolo va fi fixat plumbul, iar pe partea unde sunt 2 găuri vom introduce o bucată de nylon cu care coșulețul va fi atașat în montură. Pentru confecționarea plumbului vom folosi o matriță din gips, iar în acest scop o să avem nevoie de un model. Acum puteți să folosiți ori un plumb de gata de la un rocket feeder cumpărat pe care pur și simplu să-l clonați, sau puteți să folosiți tehnica pe care o să vă arăt eu acum, cu bucățică cu tehnica batonului de plastilină, ca să zic așa. În acest scop o să vă trebuiască 2 plăci rigide, asta și asta, deci ori din lemn, ori din parchet, ori din plastic rigid, ori din ce aveți la îndemână, să fie rigid și drept. O bucățică de plastilină, din care la început modelați cu mâna așa un soi de batonel deformat, 2 burghie cu diametru de 8,5 mm, amândouă. Pur și simplu puneți batonul de plastilină între cele 2 burghie, puneți cea de-a doua placă deasupra și prin mișcări așa de dute vino o să obțineți un cilindru perfect cu diametru fix de 8,5 mm. Dacă e nevoie, îi mai îndreptați capetele cu un cutter, făcând mișcări așa cum vă arăt, deci nu mișcare de tăiat ca și cum asta ia cu un cuțit. Pur și simplu plimbați cutterul înainte și înapoi, mai faceți câteva mișcări de dute vino până obțineți, pe rotunjire și tăiere, obțineți un batonel de genul ăsta. O să aveți nevoie de 2 astfel de batonele cu lungimea de 4,5 cm fiecare. Eu le-am și făcut ca să nu mai pierdem timpul. Așa, deci diametru 8,5 mm, lungimea 4,5 cm. Aceste 2 batonele le vom uni, pentru că ele de fapt reprezintă un anumit volum care la final va fi umplut cu plumb. Le unim și începem să modelăm. Modelarea durează destul de mult. La mine a durat cred că vreo 15 minute, m-am chinuit un pic să fac chestia asta. Am obținut o formă de genul ăsta, care mie mi se pare foarte bună. După cum vedeți, partea din față este cumva conică, așa boantă, ca vârful unei rachete, și partea din spate este conică, dar mai ascuțită și mai scurtă. Acum am optat pentru varianta asta pentru că dacă aș fi făcut partea din spate dreaptă, deci partea care vine spre coșulețul nostru de plastic, așa, la recuperare fiind dreaptă partea asta ar fi mers aiurea prin apă și recuperarea ar fi fost dificilă și aiurea, deci n-ar fi avut o traiectorie dreaptă. Pe când fiind conică, curentul de apă trece altfel pe lângă acest con și vine drept și frumos, fără să opună aproape nicio rezistență. Deci ăsta este modelul nostru din plastilină. O să vă mai trebuiască încă 2 astfel de pătrățele făcute din spumă de parchet
decupate pe grosime la lungimea de 1 singur centimetru, interiorul are pro 4 pe 4 cm, un fund rigid, care poate fi chiar una dintre aceste două plăci, așa, două bucăți de plasă de fibră de sticlă pentru a da o anumită rezistență și, bineînțeles, gips. Ce prima semimatriță s-a uscat, nu uitați să-i faceți niște găuri de ghidaj pe margini, minim 2 găuri, eu am făcut 3, puteți să încercați chiar 4 dacă doriți, dar 2 sunt suficiente de obicei. Așa, găurile le-am făcut cu un burchiu de 7,5 mm, nu prea adânci, așa, mici adâncituri. Iar pe lângă găurile astea de ghidaj, ca noutate, așa, am făcut niște șanțuri dispuse la 120 de grade în care vin niște bucățele de sârmă, după cum bine vedeți. Bucățele astea de sârmă o să aibă rolul la final de a fixa plumbul pe coșulețul nostru de plastic. Așa, sârmele le-am dispus la unghii de 120 perfect, pentru că mai înainte am trasat pe bucate de hârtie la care am dat o gaură chiar în centru acolo, ca să vină mai ușor. Am înțepat apoi cu vârful compasului în gips și am făcut niște puncte. Pe urmă, punctele le-am unit folosind o riglă și zgâriind pur și simplu gipsul chiar cu bucățica de sârmă. Sârma asta e de galvan și are 1,2 mm în diametru. Așa, înainte de a trece mai departe și a finaliza matrița, nu uitați în mod obligatoriu să ungeți bucata asta de jos cu un amestec de apă, săpun și șampon, după cum v-am mai spus și în alte videouri. Acest amestec poate fi lăsat să se usuce în mod natural sau puteți să-l uscați forțat cu un fion ca să câștigați timp. Acum fiecare face cum crede. După ce gipsul s-a uscat, am desfăcut cele două jumătăți ale matriței. Pot să zic că a ieșit o amprentă foarte bună și matrițele arată chiar foarte bine. Așa. Am recuperat chiar și modelul nostru din plastilină. E ok. Între timp am săpat deja șanțul de turnare. Așa se vede aici. Gaura asta, porțiunea asta a șanțului de turnare are 6-7 mm ca să se toarne rapid și să nu se înfunde cu plumb. Sus e o porțiune conică, după cum sper că se vede. Așa. Urmează să echipăm matrița cu bucățele de sârmă care vor ajuta la fixarea plumbului. Acest scop am făcut așa o steluță din sârmă de galvan, diametru de 1,2 sârma. Am făcut inițial un V larg și de mijlocul lui am mai prins o bucățică care iese încoace. Lungimea brațelor steluței cam 5-6 cm. N-am știut ce lungime să pun inițial și o să le scurtăm după aia, nu e o problemă. Așa, deci urmează să asamblăm matrița și să turnăm. O singură chestie trebuie să vă mai spun, că matrița trebuie ținută în mână, pentru că sârma de jos nu ne lasă să o punem pe un suport. Cum ați văzut, plumbul nostru a ieșit la marele fix, exact 60 de grame, deci metoda mea e valabilă. Eu am și îndoit sârmele de fixare, bucățile astea de la plumb până la îndoitură aici au 2 cm jumate, pentru că trebuie să păstrăm o anumită distanță ca să băgăm degetele ca să putem umple coșulețul. Și acum o să-l fixez pe poziție. După ce am fixat plumbul și îl centrăm așa cât de cât, rămâne să-i mai fixăm în capătul celălalt o bucățică de nylon sau o bucată de sârmă cu care se atașă coșulețul nostru în montură și cam asta e. Dacă vă deranjează capetele astea de sârmă, puteți să le piliți un pic aici, deci nu e nicio problemă, ca să nu vă înțepați sau eu știu.
capotul celălalt o să-i legăm o bucată de nylon mai groșcior, așa. Așa. Și cam asta e coșulețul nostru de nădire. După cum vedeți, arată foarte bine. Încărcat probabil că o să ducă ceva la 90 de grame, deci 60 plumbul plus 30 încărcătura. Un astfel de coșuleț făcut de firma Preston costă vreo 10-11 lei, așa că până la urmă merită efortul ca să faceți un. Cam asta e, vă doresc fir întins, vizitați site-ul Pescar Mehedințean și nu uitați să vă abonați!